Unghiile tale prind aer? Hai să-ți arăt cum să faci ca să nu mai ai lifting. Secretul este să curățăm foarte bine patul unghial de cuticula care este în surplus. Vom începe prin a împinge cuticula cu o spatulă, iar mai apoi vom pili unghia cu o pilă de duritate 100 pe 180. O pilă un pic mai fină pentru a nu distruge patul unghial. Pentru manicură rusească am ales bitul de la Diamond Nails numărul 2. După cum se poate observa, cuticula se desprinde foarte ușor. Iar mai apoi am ales bitul numărul 3 pentru a uniformiza foarte bine zona de cuticulă. Din gama manicurii rusești am ales bitul rotund pentru a nu se desface cuticula de pe laterale. Acesta fiind din carbon și nu produce răni. În caz că clientul dumneavoastră încă a mai rămas cu cuticulă, surplusul luați cu o forfecuță. Am ales soluțiile de pregătire de la Diamond Nails, Nail Prep, Primer 3 în 1 și Ultra Bond. Primerul conținând acid, am încercat să nu ajung cu soluția în zona cuticulei. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la final.